Hai, bă! YouTube scrie pe voi, bă! Gata, mai fac cu pare. Am venit așa ușor. Hai că te dau ușor și tot pe... Da. Să-mi dă mie în mâine. Dar nu mai. Da, mă, face că dă eu cu mâna, mă. Mâna, mă. Cu mâna dă eu pe rană. Ia cu mâna, da. Hai, pune-mi un mic. M-am dus, m-am dus! Dar cu mâna. Hai. Lasă. Hai, dă-o!